se ridică el în picioare? Uite ce se... Buburuzele, mama! Ai grijă, mămica, o să cazi jos, mămica. Ai grijă, mămica. O să cazi jos, mămica. Pupăște, mama, pupăște, scumpă și minunată. Deja ai crescut mare, mare, mare. Peste o săptămână să ai 7 luni, mami. Peste o săptămână să ai 7 luni, mămica. Da, da, da. Încă nici nu peste o săptămână. Ce dată e astăzi? 4, 5, peste